Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom pregăti împreună prăjitură pavlova. Și nu uita, dacă eu pot să o fac, o poți face și tu. Îți place să experimentezi în bucătărie, să încerci rețete noi? Atunci cu siguranță ai auzit de pavlova, prăjitura ușoară și crocantă cu un interior moale și pufos. Dar să nu te lași păcălit de aspectul ei simplu, pentru că pregătirea unei pavlova perfecte poate fi o adevărată provocare. Toate acestea nu trebuie să te descurajezi, pentru că există secrete și trucuri care îți vor garanta succesul în bucătărie și te vor ajuta să prepari o pavlova perfectă, care să-ți încânte papilele gustative și să-ți facă inima să trăsaltă de fericire. Originară din Australia, după celebra balerină Anna Pavlova, această prăjitură este o adevărată operă de artă culinară. După ce ai pregătit pavlova, poți să o decorezi cu fructe proaspete, frișcă bătută sau cu o cremă de brânză dulce, alegând ingredientele preferate pentru a crea un aspect spectaculos și un gust delicios. Așadar, ia-ți inima în din și lasă-te inspirat de creativitatea culinară pentru a obține o pavlova perfectă și de neuitat. Astăzi îți vom prezenta o rețetă video care îți va dezvălui toate secretele și trucurile necesare pentru a obține cea mai bună pavlova. Așa că pregătește-te să te bucuri de aventura culinară și să-ți surprinzi familia și prietenii cu o prăjitură absolut delicioasă. Cu pavlova vei reuși să aduci o notă de prospețime și bucurie în orice moment al zilei și să satisfaci pofta de dulce în cel mai rafinat mod posibil. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele: blat, 5 albușuri, 255 g zahăr pudră, 15 ml suc de lămâie, 11 g amidon porumb, cremă, 400 ml frișcă, 160 g cremă brânză, decor, 100 g ciocolată, căpșuni. Începem această rețetă de pavlova prin a separa albușurile de gălbenușuri cu 30 de minute înainte de a începe rețeta. Acesta este primul secret, albușurile trebuie neapărat la temperatura camerei. Acum punem albușurile într-un bol foarte bine curățat. Ne apucăm să le mixăm spumă la viteză mică, acesta este secretul 2. Următorul pas este să punem zahărul pudră treptat și mixăm la viteză mică până punem tot zahărul. Secretul 3 este că punem zahăr pudră în loc de zahăr granular, deoarece se topește mai repede. Acum batem albușurile la viteză mare până când spuma, în momentul în care scoatem paleta mixerului, ea stă fermă. Schimbarea vitezei la mare este secretul 4. În continuare, adăugăm zeama de lămâie și mixăm un minut. Adăugăm treptat amidonul, trecându-l printr-o strecurătoare și mixăm. Acum, dragilor, mai verificăm o dată fermitatea albușurilor. Luăm un castron cu diametrul de aproximativ 23 cm și îl îmbrăcăm interior cu folie de aluminiu. Continuăm prin a turna albușurile și le nivelăm. Tăiem ușor staniolul până acolo unde ajung albușurile. Acesta este secretul 5 și este în a face mai ușor forma pavlovei. Următorul pas este să punem hârtie de copt în tablă. Punem tava peste un bol în centrul tavei și întoarcem. Dăm la o parte folia de aluminiu, fără să ne facem grijă că rămâne albuș pe ea. Acum ne apucăm și nivelăm un pic. Cu o spatulă facem forma dorită. Apăsăm să lăsăm urme mai proeminente, deoarece la coacere se vor mai estompa. Acesta este secretul 6. Apasă butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Și dacă vrei să ne susții, te anunțăm că găsești linkul la cartea noastră de bucată digitală de pe Amazon în descrierea rețetei. Și nu uita, dacă eu pot să o fac, o poți face și tu. Cu o lingură facem o gaură în centrul ei, acel loc fiind locul pe care îl vom elimina să punem crema. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 100 de grade Celsius, 2 ore cu încălzire de sus și jos. Secretul al 7-lea este să nu deschidem deloc ușa cuptorului în timpul coacerii.
După cele 2 ore mai lăsăm o oră fără să deschidem ușa cuptorului să se răcească treptat acolo ca pavlova să nu se crape, acesta fiind secretul 8. Acum ne apucăm de cremă și punem frișca într-un bol. Și o mixăm. Crema brânză și o punem peste frișcă. Amestecăm cu o spatulă până se încorporează bine. Acum mutăm pavlova pe un suport sau pe o farfurie cu tot cu hârtia de copt ca să nu se spargă. Acesta este secretul 9. Încingem un cuțit și decupăm interiorul pavlovei. Aveți grijă să aveți mâneri de lemn sau să încingeți cuțitul puțin câte puțin ca să nu vă ardeți la mână. Încingerea cuțitului pe întăiere este secretul 10. Băgăm cu un puș fără vârf. Crema în interior până la nivelul pavlovei. Topim ciocolata un pic la cuptorul cu microunde, fără să o încălzim, și o punem într-un puș. După aceasta, mai punem cremă deasupra. Acum, dragilor, decorăm cu fructele preferate și o punem la frigider. Sperăm că ți-a plăcut rețeta noastră, îți dorim poftă bună și nu uita să dai abonare și like pentru a fi alături de noi în realizarea mai multor rețete.